În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Acatistul căii Părintelui Arsenie Boca. Prima versiune, versiunea scurtă. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție, slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție, slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție. Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul Adevărului, care pretutindenea și toate împlinești, Viștelul Bunătății, Oștetătorule de viață, vino și te slășuiește într noi. Și ne curățește pe noi de toată necurăția și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru Sfânt numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și veci veci, amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în ceruri și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele dă-ne nouă astăzi și iartă nouă greșelile noastre, precum și ne iertăm greșelilor noștri. Și nu lăsa pe noi ispita, ci izbăvește cel rău. Ușa milostivirii deschide nouă, binecuvântată, Sfântă Dumnezeu Fecioară, ca să împlinim cei ce ne dă jurul Tine, să mântim prin Tine din nevoi, pentru ești mântirea neamului creștinesc. Părinte Arsenie, episcop de Sfințenie, brad înălțimilor, înger luminilor, intră și adastră în casa noastră și curățește aceste ferestre și astă glastră, prea omenească, fire de iască, fă să înflorească, astă făptură, plină de ură, cățea nebună, fă-o mai bună. Ia-ne cu tine la cel ce ține a lumii fire cu a sa iubire, să ne dea nouă viață nouă, să ne aline de-a lumii bine, într-o câmpie cu flori o mie, unde creiasă ea sa mireasă. Pentru rugăciune Sfinților Brâncoveni, cum singur ai mărturisit, Domnul pe meleagurile noastre te-a rânduit, ca să aperi credința în vremuri de mare chin și să ne dai să gustăm din almirul lui vin. Bucură-te, Părinte Arsenie, și ne du pe toți la Sfințenie. Bucură-te, Părinte Arsenie, și ne du pe toți la Sfințenie. Bucură-te, copilule însingurat, care calea cea bună ai ales și urmat. Bucură-te, copilule crescut fără mânghier, care știu ce să vrei și ce să ceri. Bucură-te, că la vața de sus semn de viață Domnul te-a pus. Bucură-te, că Maica Ta te-a închinat încă din pântec marelui împărat. Bucură-te, copilule de moți, din pâinile verzi de sub munții stâncoși. Bucură-te că de mic te-ai arătat înțelept, ai citit, ai învățat și te-ai făcut deștept. Bucură-te că ne chem în sălași de lumină și ne înveți să ne rupem de tine. Bucură-te, Părinte Arsenie, și ne du pe toți la Sfințenie. Bucură-te, Părinte Arsenie, și ne du pe toți la Sfințenie. Nu ți s-a împlinit visul de a deveni aviator, pentru că Domnul îți hărăzise un mult mai înalt zbor, ca să te rogi în cer pentru România și să cânți cu noi toți. Aliluia, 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 aliluia. Bucură-te, tinere curat, că lumina Duhului e umblat. Bucură-te că prin rugăciune și post te-ai înălțat în fruntea neamului nostru. Bucură-te că în lume n-ai călcat, ce ai stat în cămin și ai studiat. Bucură-te că teologia ți s-a șternut pe suflet precum ea. Bucură-te că artele frumoase ți-au fost ale sufletului alinări și miresme. Bucură-te că ai urmat și cursuri de medicină, ca să le fii oamenilor vindecare de plină. Bucură-te că la mântuire ne chem să ajungem prin tine. Bucură-te, Părinte Arsenie, și ne du pe toți la Sfințenie. Bucură-te, Părinte Arsenie, și ne du pe toți la Sfințenie. La muntele Athos ți s-a arătat Măicuța Domnului în chip minunat și ai primit darul de a înțelege cerește, ca să strici pentru noi. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Bucură-te că pe muntele cel înalt Măicuța Domnului de mână te-a purtat. Bucură-te că pe vârful cel împietrit Sfântul Serafim din Sarov v-a primit. Bucură-te că ai avut duhovnic minunat venit la Athos din cerul cel prea înalt. Bucură-te, copilul crescut fără mamă, care ai fost îndrumat de-a cerului mireasă diafană. Bucură-te, Părinte, ascuns în cuvinte, rupt de-a lumii răsuflare fierbinte. Bucură-te că ai reușit să spui viața lumească la zid. Bucură-te că prin inima ta rugăciunea va trece pururea. Bucură-te, Părinte Arsenie, și ne du pe toți la Sfințenie. Bucură-te, Părinte Arsenie, și ne du pe toți la Sfințenie. Întors în țară, ai fost trimis la Mănăstirea Sfinților Brâncoveni, să o ridici din paragini și să-i înalți pe făgărășeni. Tu i-ai învățat să-și albească și sufletele, nu numai ea, și să-i cânte lui Dumnezeu. Aliluia, aliluia, aliluia. Bucură-te, ctitor de mănăstiri sufletești, care pe toți cei necăjiți îi primești. Bucură-te, duhovnic minunat, care știi viața omului și drumul de urmat. Bucură-te, cunoscătorul gândurilor omenești, așezarea ale sufletelor noastre ferești. Bucură-te, călugăr nemai văzut deasupra pământului de duhul ținut. Bucură-te, ajutătorul celor ascunși în păduri, de ale satanei roșii securi. Bucură-te, că în focul acelui rău s-a căit ca oțelul duhul tău. Bucură-te că prin tine Dumnezeu a coborât la țării în mulțime. Bucură-te, Părinte Arsenie, și ne du pe toți la Sfințenie. Bucură-te, Părinte Arsenie, și ne du pe toți la Sfințenie. Securiștii te-au dus la pușcăria din Brașov sperând să te poată lua în bătaie de joc, dar prin tine li s-a arătat neomenește puterea celui căruia îi cântăm. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Bucură-te că mașina securiștilor nu a pornit până nu te-au lăsat să-ți iei ce ai dorit. Bucură-te că ai făcut pușcărie în rasa călugărească, iar paznicii nu au putut să te oprească.
Bucură-te că unor paznici necredincioși ai spus ce aveau femeile de la poartă în sacoși. Bucură-te că securiștii s-au înspăimântat de puterea pe care ți-a dat-o marele împărat. Bucură-te că nu te-ai dezis de ale legiunii ființă, ci ai lăudat pe gardiști pentru credință. Bucură-te că și curajul tău nezdruncinat și pe șeful pușcăriei l-a tulburat. Bucură-te că prin tine beznele s-au umplut de lumină. Bucură-te, Părinte Arsenie, și ne duc pe toți la Sfințenie. Bucură-te, Părinte Arsenie, și ne duc pe toți la Sfințenie. Mai apoi ai fost dus la canalul Dunăre Mare Neagră, unde mulți vrăjmași ai satanei au fost atârnați de-a morții grea creangă. Dar și acolo tu ai răspândit mărturia și învățat pe toți să cânte. Aleluia, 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 aleluia. Bucură-te că la canal te-au pus șef de echipă, iar tu le-ai arătat a Domnului iubire nesfârșită. Bucură-te că făceai două norme pe zi, ca unul dintre oamenii tăi să se poată odihni. Bucură-te că la mormântarea mamei tale ai venit, deși erai și la canal, bine păzit. Bucură-te, Ziane, Jiane, cel care vine, că Domnul Hristos te-a primit pe tine. Bucură-te, Arsenie, Arsenius, cel bărbat, că numele Domnului ai ars și ai lucrat. Bucură-te că ai stat la canal și după eliberare, ca să le fii deținuților pâine și sare. Bucură-te că prin tine cei jertfiți s-au umplut de iubire. Bucură-te, Părinte Arsenie, și ne duc pe toți la Sfințenie. Bucură-te, Părinte Arsenie, și ne duc pe toți la Sfințenie. Văzând că puterea ta aruncă mereu neștire, securiștii te-au mai lăsat o vreme să-ți faci atamenire. La prislop, între ale țării Hațegului, păduri de poveste, ai cântat lui Dumnezeu, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Bucură-te că și pe măicuțele ai învățat drumul ascuns către cel prea înalt. Bucură-te că aici ai început să pictezi din peziri icoane unduite în albe gândiri. Bucură-te că românii te-au urmat pe pământ cu dragostea cuvenită unui sfânt. Bucură-te că și la prislop ai strâns mare de oameni între al Duhului Foc. Bucură-te că securiștii ți-au urât bărbăția și au hotărât să-ți ia preoția. Bucură-te că ai rămas preot al lui Hristos și din mormânt mărturisești și mai frumos. Bucură-te că prin tine țara s-a păstrat în iubire. Bucură-te, Părinte Arsenie, și ne duc pe toți la Sfințenie. Bucură-te, Părinte Arsenie, și ne duc pe toți la Sfințenie. Securiștii te-au făcut pictor de gradul 3, iar tu pe Sfânta Treime ai predicat-o în scăpărări de ulei, în pictura Bisericii Drăgănescu, care redă bucuria cu care ai strigat lui Dumnezeu. Aleluia! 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 Bucură-te că la Biserica Drăgănescu ai pictat cu vopselele celui prea înalt. Bucură-te că întreaga țară a venit să te vadă ca să o îndrepți către a Domnului Nadă. Bucură-te că ai pictat pe sfinți cum i-ai văzut, cu lumina fără sfârșit și fără început. Bucură-te, pictorul cereștilor cumpene, care l-ai pictat pe Domnul Hristos în suflete. Bucură-te că înainte de praga rusească te-ai rugat ca România nimic să nu pățească. Bucură-te că preotul cel ales a văzut lacrimile tale în altar și a înțeles. Bucură-te că și Bucureștiul a trecut prin sufletul tău către cel neîncăput. Bucură-te, Părinte Arsenie, și ne duc pe toți la Sfințenie. Bucură-te, Părinte Arsenie, și ne duc pe toți la Sfințenie. Ultimii ani ți-ai petrecut la Sinaia, la masă de piatră, admirând lumina și ploaia. Vedeai munții cum se tânguiau, fumegând în ferestre, și cântai lui Dumnezeu, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Bucură-te, călugăr ascuns, că ai mărturisit pe al celului uns. Bucură-te, învățător al căii mântuirii, că Domnul ți-a dat harul vorbirii. Bucură-te că ai stat la mesele tăcerii, rugându-te pentru clipa învierii. Bucură-te, aviator al Sfântului Duh, care de păsări ai fost ridicat în văzduh. Bucură-te, predicator minunat, de care și lupii au ascultat. Bucură-te, propovăduitor al Sfântului Masu, că ți-a scris numele în cerul albastru. Bucură-te că prin tine lumea își reintră în fire. Bucură-te, Părinte Arsenie, și ne duc pe toți la Sfințenie. Bucură-te, Părinte Arsenie, și ne duc pe toți la Sfințenie. La prislop ai fost sădit în pământ ca o adevărată minune. Și o mare mulțime te-a petrecut către poarta, spre cealaltă lume, dar tu ai rămas cu noi, să ne alini tristețea, să ne întețești bucuria, ca să cântăm lui Dumnezeu împreună. Aliluia, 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 aliluia. Bucură-te, Sfânt mai văzut, că mari minuni la groapa ta s-au făcut. Bucură-te că însuți ai apărut acolo un chip de femeie îngerească, iar cel care scrie poate să mărturisească. Bucură-te că acolo lucrezi în toți și din filozofi necredincioși ai făcut preoți. Bucură-te că mormântul tău a înflorit dincolo de loc și dincolo de timp. Bucură-te că o mulțime fără sfârșit vine să vadă locul unde te preface adormit. Bucură-te că întărești credința acestui neam cu o lucrare fină, de ceasornicar. Bucură-te, Părinte Arsenie, și ne ridică din orice mizerie. Bucură-te, Părinte Arsenie, și ne duc pe toți la Sfințenie. Bucură-te, Părinte Arsenie, și ne duc pe toți la Sfințenie. Părinte Arsenie, minunat doctor fără de arginți, care ne vindește azi de acolo dintre sfinți, arată-ne drumul cel desprins din poveste ca să strigăm cu tine, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, Doamne, miluiește. Bucură-te că ai vindecat fata purtată în roabă și ai făcut-o a Domnului sclavă. Bucură-te că ai vindecat boli grele și rare, de s-au înspăimântat medicii de puterile tale. Bucură-te că pe toți ne întărești binecuvântând din porțile împărătești. Bucură-te că ai avut ucenici care au devenit ai Domnului mucenici. Bucură-te că slujeai liturghia plângând, iar lumea tremura toată într-un gând. Bucură-te, Sfânt, tare în credință, că aceasta a fost chiar a ta sfință. Bucură-te că porunca lui Dumnezeu a fost sângele tău.
Bucură-te, Părinte Arsenie, și ne duc pe toți la Sfințenie. Bucură-te, Părinte Arsenie, și ne duc pe toți la Sfințenie. Numai Domnul știe toate minunile tale, pentru că multe au fost făcute într-o tăcere, iar cele care s-au arătat oamenilor au fost pentru întărire și nădejde în înviere. Acum când necuratul își întățește mânia, strigă alături de noi. Aliluia! Aliluia, aliluia, aliluia! Bucură-te, Sfântul Ardealului, că ai învins oastea dușmanului. Bucură-te, călugări de lacrimi și fier, că te-ai înălțat la cerului cer. Bucură-te, Părinte minunat, că pentru neamul tău ai lucrat. Bucură-te, pictor de cuvinte duhovnicești, că pe cel fără de sfârșit îl mărești. Bucură-te că Domnul Hristos ne-a dat spre nostru folos. Bucură-te, al Domnului uns, al României rege ascuns. Bucură-te, pisc de sfințenie, mare făcător de minuni, Arsenie. Bucură-te, Părinte Arsenie, și ne duc pe toți la sfințenie. Bucură-te, Părinte Arsenie, și ne duc pe toți la sfințenie. Sfânt minunat, nu lua aminte la noastre sărace cuvinte. Nu te uita că suntem de goi, ci pune toată rugăciunea ta pentru noi. Ca să ne plecăm și noi lumini de zăpadă și să aducem Domnului ceruta roadă. Sfânt minunat, nu lua aminte la ale noastre sărace cuvinte. Nu te uita că suntem de goi, ci pune toată rugăciunea ta pentru noi. Ca să ne îmbrăcăm și noi în lumini de zăpadă și să aducem Domnului ceruta roadă. Sfânt minunat, nu lua aminte ale noastre sărace cuvinte. Nu te uita că suntem de goi, ci pune toată rugăciunea ta pentru noi. Ca să ne îmbrăcăm și noi în lumini de zăpadă și să aducem Domnului ceruta roadă. Pentru rugăciunea Sfinților Bunicăveni, cum singur ai mărturisit Domnul pe meleagurile noastre te-a rânduit, ca să aperi credința în vremuri de mare chin să ne dai să gustăm din almirea lui vin. Bucură-te, Părinte Arsenie, și ne duc pe toți la Sfințenie. Bucură-te, Părinte Arsenie, și ne duc pe toți la Sfințenie. Bucură-te, Sfântul Ardealului, că ai învins oastea dușmanului. Bucură-te, călugări de lacrimi și fier, că te-ai înălțat al cerului cer. Bucură-te, Părinte minunat, că pentru neamul tău ai lucrat. Bucură-te, pictor de cuvinte duhovnicești, că pe cel fel de sfârșit îl mărești. Bucură-te că Domnul Hristos ne-a dat spre al nostru folos. Bucură-te al Domnului uns, al României rege ascuns. Bucură-te, pisc de sfințenie, mare făcător de minuni, Arsenie. Bucură-te, Părinte Arsenie, și ne duc pe toți la sfințenie. Bucură-te, Părinte Arsenie, și ne duc pe toți la sfințenie. Părinte Arsenie, să ne duci la sfințenie. Să ne iei pofta strânsului, să ne dai harul plânsului. Să dai foc nopții patimilor, ca să luăm calea lacrimilor. Părinte Arsenie, să ne duci la sfințenie. Să vedem cele rele din noi, să găsim al iubirii trifoi, să dăm loc nemuririi din toate ca să îndrepte ale noastre în toate. Părinte Arsenie, să ne duci la Sfințenie, să ne strângi la tare rugăciune, să ne aprinzi al iubirii tăciune, să ne treci pe noi vămile toate de aici și de moarte. Părinte Arsenie, să ne duci la Sfințenie. Părinte prea puternice, Sfântul nostru Arsenie Buca, Tu ne-ai spus din vremea vieții, când aveai atâtea daruri și ai făcut atâtea minuni, că mai mare va fi puterea ta după moarte. Ajută-ne cu puterea dată ție de Dumnezeu. Fii alături de noi în tot locul și în tot ceasul. Cum, pentru curăția ta, Dumnezeu a uscat mâna celui care te-a lovit în pușcăria Brașov, așa fă să se usuce gândurile rele și legăturile necurate pe care le trimit cei vânduți satane și cei ticoloșiți asupra noastră. Usucă-le răutatea și întoarce-i în drumul cel bun. Iar dacă prind rădăcină de voi în rău și se fac slujitori ai satanei, usucă-le mințile. Nu-i lăsa pe necredincioși să râdă de noi, ci arată-le puterea ta întreagă și trage-i la lumină. Nu lăsa masonii, securiștii, polițiștii și oamenii statului să ne distrugă viața și liniștea ei. Nu lăsa să ne destrame căsniciile. Alungă orice gând desfrânat din mințile, inimile și trupurile noastre și orice ispită din preajma noastră. Luminează mințile celor care se ating de soțiile și soții noștri și distrug căsnicii cu copiii batjocorindu-ne. Roagă-te pentru copiii noștri ca să trăiască în familii întregi. Și nu lăsa gurile rele să ne strice casele, Părinte. Celor care umblă cu vorbe să ne dezbine căsniciile, dă-le să se gândească la ce au făcut și arată-le nevoile minții cu Duh Sfânt, ca să se crească pentru stricăciunea lor și să se întoarcă la lumină. Alungă orice stricător de minte din preajma copiilor noștri și alungă orice necurăție și orice urmă de boală din mințile, sufletele și trupurile lor. Oprește-ne de la avort, pe noi și rudenile noastre, pe toți românii și pe tot poporul ortodox. Întărește-ne pe noi și pe copiii noștri și pe toți cei dragi nouă, ca să nu primim pecetluirea cu chipul satanei în mână sau în frunte și să nu primim nici măcar actele cu chip. Întărește-ne în vremurile cumplite ale sfârșitului și fă să avem ce mânca și să nu ne pierdem credința. Fii cu noi, cei care ți-am citit această rugăciune și cu copiii noștri în fiecare clipă și apără-ne de orice urmă de rău. Ai milă de toți cei care au zis măcar odată această rugăciune. Nu-i lăsa să facă vreun rău aproape lor, nici să cadă în vreun păcat de moarte. Curățește-ne mințile, inimile și viețile și ajută-ne pe noi toți și pe robul lui Dumnezeu care a scris acestea în toate zilele noastre până la moarte. Și atunci când vom trece din această viață, vino după noi și scoate-ne de oriunde am cădea. Amin. Spuse. Oprim.